Tot mai mulți părinți de la noi decid să-și retragă copiii de la școală și să se ocupe ei înșiși de educația lor. Ministerul Educației le cere inspectoratelor școlare să identifice elevii retrași de părinți de la școală și să anunțe poliția. Doamna directoare ne-a amenințat cu poliția și că vom avea controale. Este foarte nedrept ca eu, ca mamă, care am făcut niște sacrificii mari ca să mă dedic educației propriilor mei copii, alegând să fac cu ei homeschooling, să fiu considerată o infractoare sau chiar condamnată la închisoare. Unde este stipulat în lege faptul că a alege o altă formă de învățământ, chiar la distanță, internațională, este interzisă în România. În cazul de față nu putem nici cum și nicio variantă să echivalăm abandon școlar cu homeschooling. Învățământul de mase încearcă să-i aducă pe toți la numitor comun. Homeschooling-ul sau home education este un stil de viață, pentru că nu se limitează doar la momentele în care tu stai și faci cu copilul o materie. Pentru mine, ca mamă, un avantaj foarte mare este timpul petrecut cu copiii și faptul că poți să personalizezi modul de învățare la fiecare copil, aptitudinile lui. Ca mamă, văd cum acest tip de învățământ mă conectează mai mult cu copiii mei. Ce am observat e că copiii mei sunt mai fericiți. Imaginea pe care a creat-o presa este că acești copii sunt legați cu un lanț de pat și părinții, sub amenințări drastice și violente, nu îi lasă, Doamne ferește, să se ducă la școală. Ai regrete cu privire la faptul că părinții tăi au decis să facă homeschooling cu voi? N-am niciun regret, din contră, mă bucur și acum, când mă uit în urmă, mă bucur de alegerea asta. Trebuie să avem dreptul să putem alege. Lăsați-ne să învățăm.